Salutare de la Fetești, unde am încărcat la cea mai tare stație de încărcare de pe drumul către mare. Suntem în mijlocul verii și acum poți să încarci așa de repede încât abia ai timp să te duci până în supermarket să prinzi promoția la apă plată. 10 stații de 400 de kW unde poți să încarci cel puțin la fel de ușor ca la Tesla Supercharger, spre exemplu. Dacă să-ți facem o demonstrație, trebuie să plecăm acasă ca să descărcăm întâi bateria. 6x6, 36 de kWh. Suntem pe Tesla cu cea mai mică baterie, nu? Da. Și unde mergem noi, Vlad, azi? La Fetești. Hai să mergem la Fetești. L-Drive, aproape 2 ore și ar trebui să ajungem cu bateria la 12%. Ai emoții? Nu, neapărat. Nu mai ai emoții? La început aveam niște emoții când vedeam chestia aia de n-ai idee. Cea mai mică baterie și încercăm să ajungem aproape de mare. Hai să-i dea drumul, să vedem cât de adevărat e consumul. Se plâng oamenii că n-am avut manetă, dar n-am avut nevoie. Tu urci o mașină, apeși pe frână odată și mașina știe că dacă ai apăsat pe frână, după aia urmează să apeși accelerația și pleci de pe loc. Decât mai zic o chestie. Acum tot am ieșit din curte. Eu mi-am făcut poarta special acum câțiva ani să se deschidă direct din bord, pentru că mașinile Tesla veneau standard cu HomeLink, adică cu telecomandă în mașină. De câțiva ani, chestia aia nu mai e pe nicio Tesla. Trebuie să plătești în plus și să te duci la service să ți-o instaleze. Și asta e doar una din chestiile pe care le-au scos de pe mașini. De pe Model 3 standard, evident că nu mai aveam deja telecomandă, dar nu mai există comenzi nici pe scaunul șoferului, nu doar nici pe cel al pasagerului, trebuie să le accesezi aici de pe ecran, pe amândouă. Ai tapiserie textil, evident, partea de lumină de care am vorbit, dar mai e ceva. Și puțină lume o să-și dea seama până când nu urcă mașina. Mașina asta nu mai are senzori de presiune. Tu nu știi câtă presiune ai în roți în mașină. Trebuie să o verifici vizual, ca toți șoferii. Uite, nu apare. Dar dacă tot suntem aici, hai să ne ducem la călătorii și să adăugăm o călătorie. Și asta e o călătorie nouă. Hai să-i zicem călătorie la Fetești. Să trăiești. Și aici o să strălucească sau nu mașina asta, care, încă o dată, asta este nu doar cea mai ieftină Tesla, este una dintre cele mai ieftine mașini cu care poți să mergi la drum lung, punct. Dincolo de motorizare, da? Ne vedem mai încolo. 2 hours later. 10:47, puțin peste o oră jumate, nu? Cam așa? Da. Și am ajuns aproape la Fetești, înainte de stația de taxare. Trebuie să ies dacă vreau să mă duc la stația de încărcare. Și din momentul ăsta, hai să vedem cât de repede ajungi din autostradă la încărcare. Deci asta e cea mai accesibilă și e de 300 de kW. Oricum 2 minute să zici până la asta. 2 minute și aici sunt 240 de kW. Atunci când ești în tranzit, practic cea mai simplă chestie, nu? Asta vrei. Vrei să petreci cât mai puțin timp la stație, indiferent că e de curent sau de carburant. În 2 minute ești aici, o bagi la priză și o să stai cât ai nevoie dacă nu-ți ajunge bateria. Însă, scopul meu de astăzi nu este să testez stația asta, care e deja în folosință, ci una nouă, pe care o am destul de aproape. Uite cât de aproape este. Lângă Lidl. Mai adăugăm cât? 2 minute. Wow, cum arată chestia asta. Ho! Mă fren? Așa arată civilizația. Hai să-ți arăt Occidentul. Mai câte sunt. Numai la Ionity, prin străinătate, prin Germania mai vedeam. 1, 2, 3. Sunt 10 stații aici de 400 de kW cu câte 2 mufe. Deci practic 20 de poziții de încărcare care pot trage pe 400 de kW per stație. Și astăzi vreau să testez aici la cei de la L-Drive funcția lor autocharge. Pentru că avem nevoie de astfel de stații. Deja sunt peste tot. Însă de aici înainte o să câștige cine are aplicația cea mai bună și cine îți poate da autocharge. Ce e autocharge? Hai să te arăt. Am venit la stație, da? 570. Îi băgăm ID-ul aici. Conectorul 1, perfect. Exact. 571. Exact, da. Perfect. O să-i dau start charging, dar asta este varianta clasică. O băgăm în mașină. Stația cuplează. Exact. A, ce tare, fii atent. Eu te cum pleacă cablul. Da, asta deci este lux. sistemul de cable management. Asta o să mă ajute foarte tare, mai ales când testăm mașini, pentru că vrem să vedem cu cât trag de adevăratele, că producătorii promit multe, dar noi vrem să vedem pe bune. Și de-aia îmi plac stațiile astea moderne și
inclusiv ceea ce pot să văd în aplicație. Stația are o granulație de 50 de kW. În momentul în care începe încărcarea, în funcție de cât solicităm, mașina dă drumul la putere. De asta avem o dată aici o granulație la 50, Da. o granulație iar la 100 și va urca mai apoi din nou către 150-200. Asta este puterea maximă la care se poate încărca mașina, 175, și am venit cu ea intenționat aproape descărcată, de-aia am plecat cu 60% de acasă și am ajuns cu 16%, ca să vedem dacă respectă curba. Da, asta este aia cu bateria mică, cu chimia anterioară, ca să zic așa, un pic mai veche, și asta este maximum posibil pe care poate ea să-l tragă, atâta îi dă stația. Dar pe mine, acum mă interesează alte lucruri. Ia să sun eu la call center 40. Bună ziua, sunt Paul, ce vă pot ajuta? Bună dimineața, vă salut. Mă aflu la stația de la Fetești, la stația 570 și vreau să activez autocharge. Imediat, 570. Domnul Buhnici, da? El. V-am recunoscut după voce. Mulțumesc frumos. Imediat activăm. Aveți o Tesla? Am o Tesla, da, și am băgat-o doar ca să puteți să o vedeți, că vreau să o scot și să o bag iară pe autocharge. Da. Imediat. Deocamdată vreau să văd la detalii de încărcare, uite, vezi, promisiunea lui Tesla de 175, cum începe să se moaie spre 146 și abia suntem la 30. La 30% deja nu-ți mai de 175. Asta este viteza maximă de încărcare, de obicei la 20%, de-aia am venit așa. Dar hai să-i dăm oprire. Și am oprit încărcarea. Am oprit-o acum. Pro tip, dacă ai Tesla, tragi de mânerul de la ușa din stânga spate, ca să scoți mufa. Și acum am scos-o. Să-mi confirmați când pot să bag. Gata, puteți să cuplați conectorul. Perfect. Și acum, nu mai sunt pe aplicație, da? Hai să vedem dacă o băgăm pur și simplu. Am ajuns la stație, bag mufa. De ieșire. Ați rămas tot la 507 de stația. Se inițializează. Simplu fapt că apare chestia asta. Gata, a pornit. Mulțumesc foarte mult. Fii atent. Uite cât de tare se vede pe ecranul principal. Avem și live, cum îi spune, live activity. Da. Și poți să vezi sesiunea direct aici. Și puteți vedea și toate sesiunile, aveți și istoric la sesiuni, puteți vedea și toate sesiunile pe care le-ați efectuat vreodată. Și noua funcționalitate introdusă de curând este partea de route planning din aplicație. În momentul în care doriți să ajungeți undeva, puteți să băgați adresa, exact. Aici? Da. Ok. Și vă selectați tipul de mașină. Astăzi e un standard range. Un standard range. Cred că ăsta. Este. Și selectați după aia unde vreți să ajungeți, locația noastră, fie îi dați, hai să-i dăm acum că suntem la Fetești, și unde vrem să ajungem. Mă duc la aeroport la Baia Mare și vreau să ajung cu maxim, minim 20%, exact. da? Și îmi dă o rută rapidă. Exact. Și dacă intrați pe ea, o puteți deschide și pe Maps și vă arată unde ar trebui să vă opriți să încărcați. Ca să puteți La Pitești și la Iud, 20 și 17 minute, 37 de minute, 9 ore 40. Exact. Dacă vrei pur și simplu să mergi la drum lung cu astfel de mașină, eu cred că o să ai nevoie de pauze mai lungi. Stațiile astea rapide încep să încarce prea repede și pur și simplu nu ai timp. Și hai să-ți mai arăt o chestie. Câte vreme stăm aici la stația de încărcare, asta îmi place la stațiile moderne, au fost puse în zone comerciale, în zone cu centre comerciale. De aici poți să duci foarte repede la Lidl și să prinzi promoția aia la bormașină. Sau să ții cafea sau fructe, sau alune de pădure. N-am nicio colaborare cu Lidl, dar vreau să-i felicit personal pentru alunele de pădure. Sunt cele mai bune. Cele mai bune. Așa, și nu este singura, sunt o grămadă de chestii pe aici, am văzut până și pe partea cealaltă mai sunt niște stații instalate anterior care sunt lângă un Penny. Deci cei de la Eldorado le-au pus strategic nu doar lângă autostradă, ci și într-un loc unde dacă te oprești poți să te duci să-ți iei o gustare, nu? Dacă vrei să faci pauză. Și câtă vreme stăm aici, nici nu cred că o să mai stăm foarte multă vreme. La ce văd eu aici, avem destulă baterie să ne întoarcem acasă. Am venit de 10 minute și deja avem curent destul să ne întoarcem acasă dacă am vrea, pentru că am consumat 45% din baterie de la o mașină de la o Tesla cu cea mai mică baterie dintre toate mașinile Tesla vândute noi. Care e ideea? Deci mergeți la mare? Mergem la mare, da. Am închiriat o mașină pentru o săptămână. Asta e închiriată? Da, e închiriată. În mod evident e închiriată. Am ales să închiriez electric chiar dacă plătesc puțin mai mult, pentru că diferența la carburant se vede. Adică eu am venit din Cluj acum. Da? Din Cluj până aici aș fi dat undeva la 350 de lei per benzină. Pe benzină. Și am venit cu electric și am dat undeva la 150. Plus că am avut, exact.
Și am avut și stații de încărcare de la L-Drive super faină, ceea ce nu mă așteptam să fie să fie o rețea. Da, am văzut treaba asta și încarcă super rapid 400 de kW. Cât trage? Bine, asta trage 200. 200 trage, da. Vreau să te întreb ce cauți sub aici. Ce caut eu aici? Asta e o întrebare foarte bună și eu mă întreb Și uneori. tu la mare? Nu, eu mă întorc. Am venit doar să testez stația de la L-Drive, că e hub nou. Sunt 10 de 400, e prima oară când văd un hub așa de mare la noi. Ce lucrați? Puteți să-mi ziceți? Sunt curios. Lucrez în farma, în Foarte industria bine. farma. Și erați pe tabletă? Da. Și unde mergeți? La un spital. Ok. Am venit de la spital de aici, de la Fetești, încarc și acum merg în altă parte. Și de cât timp încărcați? Cred că de un sfert de oră. Și mai stați? Da, 25 de minute. Și vă deranjează că trebuie să stați la stație? Că am rezolvat alte treburi. Alte chestii. Serios? Da. Și mergeți des cu mașina electrică așa? Da, în fiecare zi. Am un job de teren. Ok. Că am observat chestia asta, că încep să te obișnuiești și îți cam place să stai la stație, că poți să-ți faci chestii. Îmi plănuiesc ce să fac în timpul în care stau la stație. Da. Cum o cheamă? Teodora, îmi pare bine. Să rămână, Teodora. Mult succes! Mulțumesc mult, la fel. Foarte tare! Cât de tare chestia asta! Nu credeam eu că o să am norocul să văd astăzi tablou de forță. Comutație. Între toate, el comunică cu toate stațiile, comunică și cu punctul de conexiune, transformatorul, și balansează puterea în funcție de nevoie. Și practic, astea sunt cablurile care se duc... Nu, astea se duc la Astea asta. sunt sosirile de la post, De la post. aluminiu, și acelea sunt cablurile care pleacă câte străzi, coloanele de cuplu. Ok, și practic din AC în DC se face în stație? Da, da. Foarte Trebuie tare. să facem mai în stație. Deci practic din postul de transformare vin 2, câți megawatts? 2,5. 2,5 MW. Și atunci, cum se transformă 2,5 MW în 10 stații de 400, care fiecare au câte 2 stații? Aici o poveste întreagă. Și hai să-ți explic un pic, ca să înțelegi, dacă vrei să știi cam cum se împarte puterea. În realitate, nu cred că se va întâmpla vreodată să ai mașini care să fie în stare să tragă 400, care să ocupe toate mufele. Dar, dacă ar veni, ele ar împărți în mod dinamic, la 10 ori 2, 20 de stații, ar primi fiecare câte 100 de, aproximativ 100 de kW, dacă ar trage toate deodată. În realitate, mașinile electrice nu sunt în stare să tragă 400 tot timpul, nu sunt în stare să tragă nici măcar 200 tot timpul. Sunt puține mașini moderne care trag foarte mult. Asta e șmecheria. Poți să dai stații de 400, însă ai 400 per stație. Dar dacă tu vii cu o mașină care este în stare să tragă 400, o mufezi și ea se încarcă. Dar ce se întâmplă dacă mai vine o mașină mai simplă lângă tine? Cum zicea mai devreme colegul, o Dacia Spring, nicio problemă, aia nu poate să tragă mai mult de 50. În interior, transformatoarele din stațiile astea sunt capabile să facă diferența între o mașină care trage cu 350, 400 și una de 50 și o să aloce pe o mufă din asta doar 50. Restul de 350 vor fi aici. Așadar, chiar dacă ai o mașină care poate să tragă până la 400, nu o să fii tras în jos de o mașină mai mică, cu o baterie prea mică care nu poate să tragă mult curent deodată sau pe o chimie mai veche. Adică chiar și o astfel de Tesla. Lângă Tesla asta ar putea să mai vină încă o Tesla care să tragă în același timp 170 de ce. Pentru că dacă mașina merge în incremente de 50 de kW, practic pe zona, pe parte în momentul ăsta ar fi alocate 200 de kW și restul de 200 ar fi dincoace. Nu? Are sens? Este foarte simplu. Și asta îmi place foarte mult la stațiile astea moderne. Hai să vă zic 2 vorbe despre stațiile astea. Sunt făcute la Bolzano. Am avut șansa să testez una dintre primele stații Alpitronic pe niște bani foarte buni când am fost odată la munte acolo. Dar ce îmi place la ele este designul. Și dacă îți place designul, o să-ți placă această carcasă. Și carcasa știi unde e făcută? Măcar atât. E făcut la noi. Peste tot prin Europa unde vezi stațiile astea, inclusiv prin România, sunt făcute la noi. Bravo lor. Dar partea de electronică și transformatoarele sunt evident din Italia și sunt considerate în momentul acesta printre cele mai bune. Sunt acolo la concurență cu alea de la ABB, care sunt folosite și pe la stațiile Ionity, însă dovada este că în momentul acesta avem tehnologie modernă care este capabilă să livreze puteri mari, nu doar la Tesla. Încă o chestie despre cablul ăsta, îl vezi cum e? Cablul ăsta e răcit, nu? E răcit cu lichid? Acestea sunt cele cu răcire naturală. Aha, Se și ventilează dispersează natural. căldura Dispersează prin cămașă. căldura. Și stația are radiatoare înăuntru care stop tot, și căldura de la module și tot. Dacă simțiți, deja s-a încins. Ce tare! Se încine. Cred că avem o problemă, cred că am pus eu limita la baterie doar la 60 și s-a terminat încărcarea. Se mai dă un pic de curent. Este pleacă automat dacă i-am ridicat acum puterea.
În 10 minute am completat bateria, da, uite, pleacă iară. Asta e o chestie foarte tare. Până acum nu mergea chestia asta. Nu? La alte stații nu, inclusiv la Tesla. Dacă ai pus limită, trebuie să repornești tu manual încărcare. Da, atâta timp cât funcția autocharge e activă, ea sesizează că s-a terminat sesiunea și practic vă pornești o sesiune nouă, o citește din nou videomașină Exact. și reia tot procesul de la început. Și asta mi se pare foarte tare, că de la momentul la care o mufezi, în doar 30 secunde, 20-30 secunde, începe încărcarea. O chestie subestimată. Sunt foarte mulți oameni care se gândesc că poate nu și-ar lua neapărat o mașină electrică, că trebuie să caute stații de încărcare. De acum sunt stații peste tot. O să băgăm noi cumva aici pe ecran, doar ca să vedeți harta celor de la Eldrive, care este mai mare ca niciodată. Peste 100 de puncte de încărcare care sunt împărțite prin toată țara. Nu este singura rețea. Mai sunt și alte rețele foarte bune și de aceea îmi place competiția asta între marile rețele de încărcare. Iar Eldrive este una dintre cele care crește cel mai repede. Și m-am bucurat că am putut să testez, pentru că ce mă interesează pe mine, să fie aproape de autostradă, să-mi trească să intru în oraș ca la Timișoara, spre exemplu, la Tesla Supercharger. Aș prefera oricând o astfel de stație la 2 minute lângă autostradă, să aibă putere mare, să pornească repede încărcarea, aplicația să meargă bine, adică să mă duc la sigur, să nu mă duc la ghici. Asta este miza cea mai importantă pentru cei care avem mașini electrice, nu? Vrei să știi că pe traseul tău, dacă te duci la benzinărie, au benzină și nu o să stai mult. Din păcate însă, o chestie pe care puțină lume o învață și trebuie să începem să ne obișnuim cu ideea asta, când ai mașină electrică, nu o să stai mai mult decât prietenii tăi care sunt pe benzină sau motorină la benzinărie. V-am arătat deja, pentru un traseu lung de 9 ore o să ai 2 pauze de maxim 20 de minute fiecare. Și nu e prima dată când mi se întâmplă cu mașina asta, am apropii de 2000 de kilometri cât de curând. Am alergat-o prin toată România și am descoperit că trebuie să mă mai opresc nu doar pentru încărcare, să mă opresc și pentru descărcare. Ai prins ideea? Și atunci trebuie să ne obișnuim că mașina asta stau așa de puțin la încărcare, încât nu mai contează cât de mult stai la încărcare. Important este să găsești o mașină potrivită pentru tine, la bugetul pe care ți-l permiți și pentru tipul de drumuri pe care le faci. Dar despre asta mai povestim mai multe pe YouTube. Hai să vă explic un pic și partea de abonamente. Aveam cei de la Eldrive abonamente de 29 și de 59. Da. Și asta o să-ți reducă prețul. Ele sunt gândite pentru oameni care folosesc mașina normal, ca și cum ar merge pe orice. De 29 și 55. Deci dacă îl iei pe la mare de 55 de lei, ai la 1,75, dar și ăsta de 29 ai 1,90. Asta te aduce cu prețul foarte aproape de cât te costă acasă. La 55 de lei o să plătesc curentul la DC cu 1,75 lei, la fel ca la AC. Și ăsta e prețul ca aproape de acasă. Practic, dai 55 de lei pe lună abonament și ai curentul la același preț de acasă și poți să mergi undeva, ai o cantitate de 250 de kWh. Practic, cu una din asta o să faci 2000 de kilometri, ceea ce este mai mult decât suficient pentru cineva care face o navetă destul de intensivă. Deci deja am ajuns în punctul în care poți să-ți faci un astfel de abonament. Are și Tesla pe rețeaua Supercharger și atunci de ce să-ți faci aici? Pentru că pur și simplu în momentul ăsta există competitori care pot oferi o rețea mai mare și mai competitivă, inclusiv la preț, dar și la viteză, dar și la poziție și peste tot. Și încă o dată, de-aia ne place competiția. De-aia mă bucur că putem să încărcăm orice mașină deja, aproape oriunde, la prețuri ceva mai civilizate. Nu mai avem nevoie decât de niște mai multe capacități de producție de energie în țara asta ca să putem să avem curentul și mai ieftin, astfel încât tot mai mulți oameni să descopere că poți să mergi la drum lung cu cât ne-a ieșit nouă, 20 de lei pe 100 de kilometri? 20 de bani pe kilometru? Curentul? E un șarap pentru my money? Nu? Serios? De ce ți-ai mai luat altceva când poți să mergi pe curent cu prețul a 2 litri de motorină? 2 și un pic? Un sfert de oră mai târziu, regulă de etichetă. Chiar dacă vedem locuri libere, nu lăsăm mașina în stația de încărcare. Ca și cum ai lăsa mașina ta pe motorină în benzinărie în timp ce e coadă în spate. Niciodată nu lăsăm pe locurile de încărcare mașini parcate. Și acum, o parte pe care nu cred că o să ajungă vreodată să o vadă cineva care încarcă la stație, dar trebuie să știi că există. Stațiile astea, ca să poată furniza, cât ai zis, 2,5 MW? 5 MW. E enorm. Ca să poată să o furnizeze atât de multă putere, ea trebuie să vină de undeva. Vine din rețeaua de medie tensiune. Medie tensiune, da. Este un post de transformare dedicat. De la câți volți? De la 20 la... 20.000. Da, De la 20.000 de volți la 800. 400. 400 de volți? La stație. 400 de volți la stație. Și asta se întâmplă în chestia asta de aici. Și de curiozitate am întrebat cam care e diferența de cost între stațiile alea frumoase și cutia asta. Și sunt similare ca preț. 1 la 1. Cu cât aducem stații de mai mare calitate, costul branșamentului în sine și al anvelopei îl cam echivalează pe cel al stațiilor.
Dacă ați auzit toată discuția despre toată problema cu ATR-uri și cu branșamente și cu conexiuni la rețea, asta este una dintre mize. Dacă vrem curent peste tot, ne trebuie o rețea care să funcționeze bine. Uite, spre exemplu, poți să vezi stâlpii. Toate cablurile astea pe care vezi că merg prin localitate, alea mai subțiri de obicei sunt de joasă, alea mai mari sunt de medie și mai sunt alea de înaltă. Și ajung la un astfel de transformator și dacă găsești transformatorul bine, dacă nu, trebuie să ți-l faci tu. Tocmai de aceea e nevoie de fonduri europene și multe din stațiile pe care le vedeți sunt finanțate de astfel de fonduri care ajută astfel de companii să ne aducă stații de încărcare peste tot. Asta este unul dintre modurile prin care Europa o să scape, cred eu, în timpul vieților noastre de dependența de motorină măcar și după aia și de benzină și mai vedem după aia și de gaze. La final vreau să te las cu ideea asta foarte simplă. Să alimentezi cu electricitate în momentul ăsta este cel puțin la fel de rapid ca la orice fel de stație de carburant, dar e mult mai ieftin. Când mergi pe curent, e ca și cum ai merge cu consum 2 la motorină. Iar pe termen lung, chestia asta o să învingă. Pentru noi toți. Cam atât de la mine pentru astăzi. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Spune-le tuturor prietenilor tăi că merită să treacă pe electric. Numai bine!